Bună, dragilor! Bine ați venit sau bine ați revenit pe Alexandra Tarot. Sper că sunteți într-o energie minunată la momentul când vizionați acest videoclip. Posibil pentru voi să fie ajunul Crăciunului sau chiar Crăciunul, pentru că eu filmez puțin mai înainte. Dragii mei, vin în fața voastră cu o etalare pe care mi-am propus-o, care va fi în 3 părți. Pentru că săptămâna trecută ne-am uitat la ca un fel de concluzie pentru anul care se încheie, mi-am propus să facem o etalare și pentru 2026, în care mă voi uita la ceea ce vă așteaptă pe voi, la ce ar trebui să vă așteptați pentru noul an din 3 puncte de vedere. În primul rând pe parte de relații și pe planul sentimental, apoi pe parte de carieră, profesional și pe planul financiar, și în al treilea rând mă voi uita la starea voastră interioară, predictibilă, să spun așa, pentru anul care urmează, la ce ar trebui să fiți atenți, eventual la ce ar trebui să mai lucrați. Și voi începe astăzi cu etalarea despre relații. Nu știu exact când voi avea timp să le fac și pe celelalte două, dar voi încerca să-mi organizez timpul. Bun, dragilor, și etalarea, toate cele 3 de fapt, le voi realiza destul de simplu cu o variantă destul de apropiată de varianta originală de la Rider White. Se numește Centennial Edition, dar este mai mult sau mai puțin ilustrația. Nu, de fapt chiar este ilustrația originală de la Rider White, deci nimic prea complicat astăzi. Avem aici și o lumânărică foarte drăguță, pe care o voi pune mai așa ca să nu ne încurce, dar haideți totuși să o lăsăm aici. Bun, începem etalarea, dragilor, pentru relații, pentru dragoste, pentru voi, pentru anul 2026. Puteți acum să vă relaxați, să încercați să vă goliți mintea, pentru ca eu să pot să mă conectez cu ușurință la voi. Haideți să vedem în primul rând care va fi situația voastră pe plan sentimental în noul an, energia generală. Voi extrage eu cărțile, dragilor, ca să nu pierdem prea mult timp. 10 de spade întors, asul de bâte și regina de bâte. Bun, dragii mei. Din aceste 3 cărți, deja eu pot să văd aici un mesaj destul de interesant. Voi la acest moment, posibil pe finalul anului care se încheie, în ultima perioadă, voi ați avut de a face aici cu 10 de spade cu o mare durere în dragoste, o mare dezamăgire, posibil chiar ați fost trădat de persoana iubită. Aici ați fost la pământ, vă văd într-o stare de 10 de spade este apogeul durerii, da? Cred că mulți dintre voi tocmai ați trecut printr-o perioadă extrem de dificilă. În urma unei dezamăgiri, în urma unui final, al unei despărțiri, da, prin care treceți sau ați trecut, cartea a venit în poziție inversă, ceea ce mi-arată mie aici că lucrurile se îmbunătățesc. Partea bună este că în poziția normală, acum se întâmplă acest lucru, acum experimentați acest moment extrem de dureros, dar pentru că mi-a venit cartea în poziție inversă, văd că pentru voi posibil că acest lucru deja s-a întâmplat, iar voi deja sunteți în parcurs de vindecare, da? Să vă reveniți. Ușor, ușor, deși foarte greu, ați fost puși foarte tare la pământ de ceea ce s-a întâmplat. Ușor, ușor văd că aici începeți să vă recuperați forțele, da? Câte puțin în fiecare zi. Voi sunteți pe drumul vindecării, spre a vă ridica la un moment dat în picioare, da? Și soarele stă să răsară. Aici ce a fost mai rău a trecut, deja ceea ce era cel mai rău deja s-a întâmplat, iar de aici numai în sus se poate merge. Văd aici pentru voi 2 mesaje foarte interesante.
Am venit asul de bâte și regina de bâte, ca și energie la ce să vă așteptați voi pe parcursul anului care urmează. Dragii mei, văd pentru voi aici după ce veți ieși, după ce energia 10-lui de spade se va fi risipit, da, și voi veți ieși din această stare de trădare, de abandon, când veți începe să faceți pace în interiorul vostru cu ceea ce s-a întâmplat, văd aici că, sau chiar în timp ce voi sunteți în procesul de vindecare, apare pentru voi în viața voastră o nouă pasiune. Simt aici că este o persoană pe care la momentul acesta ori nu o cunoașteți, ori dacă o cunoașteți, nu vă așteptați oarecum la ceea ce va începe între voi și această persoană. Este foarte entuziasmant. Asul de bâte, în general, este o energie de entuziasm și de pasiune și de nouă acțiune, un aer proaspăt la orizont care pe voi vă scoate din această stare de 10 de spade în care asul de bâte este, sincer, este tot ceea ce are nevoie un 10 de spade, pentru că el în acea durere profundă, în acel stadiu în care sunt pus jos la pământ, nici nu mai visează la acest nou început că este posibil pentru el, dar văd aici pentru voi cu siguranță, văd acest lucru întâmplându-se, da? Un nou început pasional în dragoste. Posibil veți cunoaște o persoană care este în energia reginei de bâte, o persoană față de care vă veți simți extrem de atrași, care vi se va părea foarte atrăgătoare, care vi se va părea că are o energie și un farmec de care voi simțiți așa să gravitați poate în jurul acestei persoane, o persoană foarte încrezătoare pe care voi o veți admira, da? Care vă va atrage cu siguranță atenția. Cred că este o persoană care în general atrage privirile, da? Poate fi o persoană de o nouă atracție față de o doamnă în această energie a reginei de bâte, dar dacă sunteți doamne inversați, mai este o variantă aici. Această regină de bâte puteți fi chiar voi. Poate fi energia voastră care după această dezamăgire, după această trădare, după ce ați fost într-o depresie puternică, poate ați trecut printr-un moment foarte dificil în urma unei despărțiri, a unui final dureros, vă recăpătați aici cu regina de bâte, voi vă recăpătați strălucirea, vă recăpătați încrederea în voi, vă reamintiți valoarea voastră, ceea ce aveți de oferit, faptul că meritați totuși ca ceilalți să vă aprecieze, ca ceilalți să vă observe, faptul că meritați să fiți puse pe primul loc pentru ceea ce sunteți voi, pentru ceea ce aveți voi cu ce veniți voi, da, într-o relație. Aici eu în energia asta devin conștient, da, de plusurile mele, de calitățile mele și mă respect, mă pun eu pe primul loc, da? Dacă alții nu au făcut-o, eu mă pun pe primul loc, eu văd valoarea mea, eu mă încoronez singură, da? Să spunem așa. Ceea ce este extraordinar dacă sincer, în ambele variante este extraordinar dacă după un 10 de spade, dacă după o astfel de trădare, după o astfel de nu știu ce s-a întâmplat aici, voi clarifica. Dar dacă după un astfel de moment voi puteți să vă regăsiți strălucirea, să vă ridicați și să ajungeți în această energie și să aveți această pasiune, motivație, entuziasm de a începe ceva nou, de a da o nouă șansă, acesta este absolut un lucru extraordinar și cred că ar trebui să vă dați credit, da? Dacă aveți puterea să faceți acest lucru, pentru că, desigur, nu este ușor. 10 de spade este probabil cel mai jos punct în care noi putem fi. Bun. Aș vrea să clarific aici, vreau să clarific acest 10 de spade, ce s-a întâmplat, de ce ați ajuns în această energie. 7 de pentacule, 9 de pentacule și temperanța.
Posibil aici voi să fi avut de a face cu o persoana din trecutul vostru, posibil să fi avut de a face cu o persoană care era foarte focusată pe material, ok? Pe resurse. Văd aici o persoană alături de care poate voi munceați pentru a-i oferi acestei persoane, pentru a construi ceva alături de această persoană. Poate că voi munceați aici în acea relație, depuneați efort sau a fost o relație mai de lungă durată, da, în care amândoi ați depus un anumit efort și din punct de vedere al haide să construim ceva și din punct de vedere practic, da? Văd aici această persoană cumva muncitoare, dar nemulțumită oarecum de rezultate, ca și cum chiar dacă depunem mult efort și suntem dedicați și ne implicăm, această persoană era oarecum nemulțumită din punct de vedere poate material, au fost discuții aici legate de bani între voi, tot nu era mulțumită de roadele voastre, de ceea ce obțineați împreună și ea își dorea oarecum pentru ea, da, 9 de monede nu este o carte negativă sub nicio formă, dar în acest context eu simt oarecum energia că ea își dorea oarecum un fel de succes, un fel de independență la nivel financiar, aparte de voi sau aparte de relația cu voi, își dorea pentru ea să fie în această energie de abundență, de prosperitate, de recunoaștere chiar, da? Un lucru foarte important care a contat foarte mult pentru această persoană și de ce spun că poate fi puțin excesiv aici sau că poate persoana era prea axată pe aceste lucruri? Pentru că a venit și temperanța, care mi-arată că da, era nevoie să-și tempereze poate această dorință excesivă pentru reușită pe plan profesional, poate că era o persoană care muncea non-stop și voi vă certați pe faptul că focusul ei principal nu era pe relație și pe conexiunea dintre voi, ci pe planul material aici sau poate că voi, da, inversați, vedeți unde sunteți voi, cunoașteți bine situația voastră și a persoanei cu care aveți de-a face. Dacă aici sunteți voi care v-ați fixat foarte mult pe muncă, v-ați axat foarte tare pe parte de carieră pentru că vă doriți un oarecare succes din acest punct de vedere și visați la o anumită reușită, independență și ați muncit în continuu foarte mult aici cu temperanța și nu ați dat poate prea multă atenție planului sentimental sau al relației, este posibil ca acest lucru să fi dus la acest final, acest 10 de spade. Haideți să mai vedem puțin, pentru că citirea este pe plan sentimental, da? Deci eu vreau să văd situația dintre posibil voi și o altă persoană sau dacă sunteți singuri. Cred că la momentul ăsta posibil să fiți singuri, da? Eu văd aici o persoană care a trecut printr-o trădare, printr-o dezamăgire puternică și la momentul acesta poate este axată pe carieră sau încearcă să se vindece de ceea ce i s-a întâmplat. Haideți să mai vedem. Cinciul de pentacule invers. Da. Bun, deci eu văd, dragilor, am acest mesaj. Eu văd aici că voi, posibil, voi ați avut de a face cu o persoană care era destul de materialistă, destul de fixată pe partea banilor. Această persoană are aici o oarecare traumă de abandon sau o teamă. Simt că este vorba mă conectez la energia unei persoane care
ai experimentat posibil în copilărie o perioadă destul de dificilă de lipsuri din punct de vedere material. O persoană care știe ce înseamnă să nu ai și care a rămas oarecum, deși acum nu mai este într-un astfel de punct în viața sa, a ajuns totuși la o stare de destul de mult confort. Văd o persoană care aici se teme foarte tare să nu mai ajungă din nou într-o situație de ruină, de faliment, în care să se confrunte cu neajunsuri din punct de vedere material, a chestiilor de bază, da, să nu-și permită lucrurile esențiale. Cred că este o persoană care a trecut prin sărăcie, da, la un moment dat în viața sa și a rămas aici cu o traumă. Mereu se teme posibil de o ruină, posibil de a rămâne fără bani, și simte nevoia, este aici vorba de o persoană care simte nevoia să depună foarte mult efort, să muncească în continuu pentru bani, pentru aceste monede, pentru a se asigura că tot timpul este destul, da? Și că nu ajunge așa. Deci aveți de-a face cu siguranță aici cu un om care are poate o traumă din acest punct de vedere pe parte de resurse. Și aici cu regina de spade invers și cu doiul de spade, eu văd aici că posibil și voi să nu mai fi avut răbdare cu această persoană, posibil să fi avut aici o ceartă destul de acidă în care voi ați spus anumite cuvinte, ați fost destul de reci, destul de tăioși direct cu această persoană, pentru că această persoană cumva trebuie să aleagă aici cu doiul de spade, ne vorbește despre o decizie. Poate că voi v-ați dus către această persoană și ați spus, știi ceva, trebuie să faci o alegere. Ori alegi relația noastră și ce este între noi, ori alegi obsesia pentru bani și tot efortul pe care ți-l dedici pentru muncă, da? Dar această persoană aici, legată la ochi, nu reușește să prioritizeze. Probabil că tu ți-ai dori să o vezi mai emoțională, să o vezi mai axată și pe planul sentimental, da, pe relația dintre voi, dar această persoană aici este între ciocan și nicoval, pentru că ambele lucruri contează, să spun așa, pentru ea, dar cred că un pic mai mult contează banii la acest moment, o să fiu sinceră, da? Văd aici o persoană destul de... Da, nu prea am văzut până acum absolut nimic emoțional la această persoană. Am văzut nevoia, frica, anxietatea, dorința de a nu ajunge în situația aceasta de ruină, da? Sunt numai monezi aici la această persoană. Haideți să vedem energia acestei persoane în acest moment față de tine, după care, dragii mei, vreau să văd ce este cu acest nou început, pentru că este posibil aici deja tu cu această persoană să-ți fi încheiat relația sau socotelile, fiindcă a venit 10 de spade întors. Sau voi clarifica dacă acest nou început este cu această persoană, dacă aici se mai dă o șansă sau este cineva nou pe care îl cunoști. În primul rând, hai să vedem energia acestei persoane cu care tu ai avut aceste probleme, acest final. Care este energia lor la acest moment față de tine? A venit o carte extra pe care am uitat. Acest pachet are 2 cărți extra, pe lângă cele 78, pe care normal trebuia să le scot. Am uitat să le scot, dar a venit această carte care nu face parte din pachet, este una din cărțile suplimentare, dar cred că ilustrația este destul de grăitoare, da? În această carte am întrebat energia acestei persoane față de tine. Cred că persoana asta totuși se simte aici, își descoperă totuși sau este conștientă deja de anumite sentimente pe care le are față de tine, își dorește, posibil visează la o apropiere fizică. Haideți să vedem mai exact energia acestei persoane în acest moment față de tine. Wow! Bun.
Am început aici cu... De fapt nu am început, dar îmi atrage atenția și trebuie să-ți spun că a venit regele de monede în poziție întoarsă. Aceasta este încă o carte care îmi indică aici o persoană destul de materialistă, o persoană lacomă din punct de vedere material, da? Care nu simte că îi ajunge niciodată, o persoană foarte pământeană aici, foarte puțin emoțională, axată pe lucrurile practice, pe cum putem să facem cât mai mult profit, cât mai mult să maximizăm resursele, ceea ce noi avem, da? Numai puțin o să dau muzica mai încet, dragilor. Deci aici eu văd o persoană, regele de monede, în varianta sa reversată, este exagerat de materialist, este prea focusat pe această parte și deloc emoțional, da? Banii îți ia mințile, oarecum în cartea asta când e în poziție inversă, și tu aici ai de face cu o persoană care este în această energie, este și la acest moment tot în această energie, dar am văzut în privința ta, această persoană este conștientă de finalul, a venit cartea morții, dar este în poziție inversă și eremitul în poziție inversă. Aici, sigur, această persoană, văd că a existat o tăcere între voi, o singurătate, o perioadă de separare, posibil în urma acestui final, acestei trădări care s-a întâmplat aici, despărțirea, da? Între voi nu a mai existat comunicare, fiecare a petrecut ceva timp în singurătate cu el însuși, v-ați izolat unul de celălalt, să spun așa, în urma acestui final, dar deci la acest moment văd că, pentru că aceste cărți au venit întoarse, văd că această persoană vrea să iasă cumva din starea de izolare. Nu știu de cât timp sunteți așa, de cât timp durează separarea, dar această persoană la acest moment cumva vrea să iasă din această stare și, deși este conștientă de faptul că lucrurile între voi s-au terminat, poate că nici măcar nu se mai poate repara ceva aici din perspectiva sa, totuși ea se luptă cu acest final. Văd că, pentru că cartea a venit în poziție inversă, văd că această persoană se luptă încă să accepte. Persoana nu a acceptat încă din punctul său de vedere că într-adevăr situația dintre voi s-a terminat și se luptă totuși cu acest final, da? Sau cu această transformare, pentru că moartea pe lângă final mai poate însemna și transformare, mai poate însemna și faptul că această relație, ca să mai poată reîncepe, da, are nevoie de o transformare radicală, are nevoie de o conștientizare puternică, da, aici cu eremitul, el cât timp stă în singurătate și în izolare, el și meditează, el și trage niște concluzii, el și are nevoie să înțeleagă niște lucruri, da? Iar aici, clar că aceste conștientizări ale acestei persoane sunt menite să aducă o transformare radicală în această relație. Deci aici, după cartea morții, relația se mai poate relua doar într-o variantă complet diferită de cea care a fost. Deci aici complet se renegociază alți termeni și condiții. Poate că sunteți tot voi doi, da, care ați reîncepe relația, dar sub cu totul alți termeni, da? Deci trebuie să existe aici o schimbare. Și vedem că schimbarea este foarte mult legată de obsesia acestei persoane pentru bani. Ea are nevoie să-și tempereze această tendință, are nevoie să se vindece de acele frici în interiorul său, de acea anxietate legată de a nu avea, de a ajunge sărac sau săracă, de a ajunge să se lupte cu neajunsuri. Această persoană cu siguranță are nevoie să se vindece de acele impulsuri și de acele gânduri și temeri ale sale, în primul rând, ca să mai poată veni înspre tine. Hai să vedem dacă totuși, după cartea morții aici, dacă vreau să văd între tine și această persoană se mai poate relua ceva sau lucrurile s-au terminat.
Toate cărțile mi-au venit întoarse pentru această întrebare. Știi ce văd eu aici? Aceste cărți în poziție normală ar fi însemnat că această persoană vine spre tine, inițiază o comunicare, inițiază o exprimare a unor emoții pe care le simte față de tine, posibil a unor scuze. Ar fi însemnat că această persoană simte un impuls de pasiune, de dorință, de entuziasm, de a veni înspre tine sub impulsul momentului. Dar aici, cu acest as de spade invers, cred că aceasta este cartea care îmi clarifică de ce restul sunt în poziție întoarsă. Cred că aici nu se vede un adevăr. Această persoană nu reușește să-și găsească o claritate mentală, poate în privința a tendințelor sale toxice, în privința a ceea ce a dus la separarea dintre voi, la acest final dureros. Pentru că această persoană nu vede încă adevărul, nu vede, așa cum am văzut și eremitul, era în poziția reversată, da? Pentru că această persoană nu reușește să taie confuzia și să vadă acest adevăr, posibil adevărul propriilor sale probleme, da? Aici este întârziat, este oprit, nu se manifestă încă, da? Potențialul există, dar este la momentul ăsta, cărțile sunt întoarse. La momentul acesta, această persoană până când ea nu va conștientiza, nu va deveni conștientă nu va avea aceste realizări, și dacă vine înspre tine, această persoană vine într-o energie în care orice fel de emoții pe care ea le exprimă aici față de tine sau scuze, tu nu poți să pui bază dacă această persoană va iniția un contact cu tine și dorește să se împace sau să repare ceva. Tu nu poți să pui bază pe această persoană nici pe emoțiile sale, nici pe pasiunea pe care o simte, să spunem așa. Deci și în poziție normală, aceștia doi sunt un paj și un cavaler. Dar mai ales în poziție reversată, da? O persoană imatură emoțional, care nu știe cum să se exprime emoțional față de tine, o persoană care vine și pleacă, care poate avea un impuls de moment de a acționa, dar apoi imediat își pierde interesul. Pasiunea îi scade, gândul îi se duce poate din nou spre cum să fac bani, cum să produc, da. Nu văd o persoană ok, într-o energie ok aici față de tine. Nu prea văd persoana asta, sincer, pentru că totul e în poziție inversă, nici nu prea văd să inițieze, pentru că și dacă ar iniția la acest moment, fără ca ea să aibă aceste conștientizări, să vadă clar situația, asul de spade care a venit în poziție inversă, atâta timp cât nu există claritate și din partea sa, oricum, și dacă ar veni în această energie, da, care nu ți-ar aduce ție nimic stabil, da, nimic durabil, nimic în care pe care tu poți să pui o bază, da, o stabilitate. Bun. Aș vrea să clarific, pentru că eu pentru tine am văzut totuși în perioada care urmează, începând cu 1 ianuarie încolo, eu am văzut pentru tine acest nou început și pasiune, da? Vreau să clarific aici, nu cred că este cu această persoană, este posibil ca tu, între timp, după acest final, da, tu să lași în spate această persoană materialistă, superficială, da, să lași în urmă această persoană și este posibil aici tu să cunoști pe cineva nou, da? În energia reginei de bâte, sau dacă tu ești în această energie, este important ca tu să ajungi în această energie mai întâi, da? În care să-ți recapeți încrederea în sine și să vezi calitățile tale, valoarea ta, să-ți reamintești, da, cine ești. În ciuda a ceea ce s-a întâmplat cu această persoană, tu să-ți recapeți strălucirea, da? Încrederea în sine, și atunci poți atrage în viața ta un nou început și odată ce, bineînțeles, aici se produce, aici este un proces de vindecare, da? Deci dacă tu ai experimentat un 10 de spade, sfatul meu este, după ce ai trecut printr-o relație care a avut un puternic impact emoțional asupra ta, da? După ce ai experimentat un final foarte dureros care te-a pus la pământ,
Nu te duce imediat să încerci să începi o altă relație. Ia-ți un timp, ia-ți un proces, indiferent cât durează acest proces. Chiar dacă trebuie să stai singur, poate o perioadă mai lungă, da? Ia-ți acel timp să te vindeci, ia-ți acel timp să procesezi ceea ce s-a întâmplat, să poți să închizi și energetic, da, în interiorul tău, ceea ce relația, da, din care tocmai ai ieșit. Dă-ți timp să-ți vindeci, să te aduci pe tine într-un punct în care să fii ok, da, și să fi făcut oarecum o pace cu acest final, da, înainte să începi o nouă relație, pentru că altfel tu vei duce energia grea din ceea ce s-a întâmplat cu fosta, da, o vei lua și o vei duce în noua ta relație și cumva vei păta și acea nouă relație va fi afectată cumva, adică energetic și fostul este și el prezent în relație, da? Sunteți tu, noua persoană, și fantoma fostului sau a fostei. Dacă tu nu ți-ai luat acest timp de vindecare și cu tine și în care să procesezi, să faci pace cu trecutul, cu ceea ce s-a întâmplat sau cu ceea ce s-a închis aici. Bun. Dar deci după ce va avea loc această perioadă de vindecare pentru tine, vreau să clarific aici acest nou început. Haideți să vedem. Bun, dragii mei. Foarte interesant, a venit șasele de spade în poziție inversă. Eu aici văd pentru tine că la acest moment tu încă te simți puțin prins în situația în care ai fost până acum în fosta relație. Văd aici că te simți încă puțin prins, tu vrei să pleci spre această vindecare, spre un nou orizont, să lași în urmă pentru că știi că ceea ce a fost acolo nu a fost bun pentru tine, nu ți-a împlinit nevoile și vrei să te îndrepți spre un nou orizont, spre ape mai senine, dar cred că încă la acest moment, pe finalul anului și prima perioadă de după 1 ianuarie, începutul lui 2026, încă te mai găsești, încă te mai lupți, încă te mai simți oarecum blocat. Cred că din punct de vedere practic sau fizic, pentru că am văzut 10 de spade, am văzut moartea, cred că fizic tu ai plecat deja din această relație, dar cred că aici încă energetic, pe prima perioadă a lui ianuarie, te mai chinui să închizi, da? Și energetic cu fosta relație și poți să te mai simți un pic o perioadă de timp, dar nu mult, prinsă în acea energie. Dar lucrul foarte pozitiv pentru tine aici, și mă bucur că pot să-ți dau această veste bună, este că curând, foarte curând, nu vei mai sta mult în această energie, pentru că avem aici steaua și soarele. Avem vindecare pentru tine, avem pur și simplu eu ajung să fiu din nou bine cu mine, ajung la acele conștientizări, da, de care aveam nevoie încât eu să fac pace cu ceea ce s-a întâmplat, să fac pace cu mine în interiorul meu și după ce va avea loc această vindecare, da, atunci se poate realiza pentru mine și împlinirea dorințelor mele, pentru că steaua înseamnă și o dorință împlinită, da. Poate că voi nu ați crezut aici, poate că voi nici nu ați crezut că mai puteți ieși din această durere. Văd că a fost un final, da, a fost o relație grea, a fost un final greu de acceptat, da, pentru voi, ceea ce s-a întâmplat, și cred că cumva nici nu ați fost siguri la un moment dat dacă voi chiar puteți în primul rând să părăsiți această relație, dar mai ales să ajungeți să vă și vindecați, dar și să mai manifestați și cartea Soarele este cea mai pozitivă carte din tarot. Să mai manifestați și bucurie și entuziasm și lucruri bune să se întâmple din nou pentru voi. Aici mă încălzesc la lumina soarelui, da?
este bucurie, este pozitivitate, este eu zâmbesc, mă bucur de viață, sunt așa ca un copil care și-a regăsit pofta de a trăi, da? Pofta de viață. Și văd pentru voi că chiar dacă acum încă vă străduiți să lăsați în urmă această durere, acest eșec, această relație care v-a afectat, văd în perioada următoare pentru voi cu aceste două cărți arcane majore foarte pozitive. Văd vindecarea, văd mersul înspre un orizont mai senin și văd aici posibil și o reușită, da? Am văzut acel as de bâte și acea regină de bâte. Haideți să vedem aici. Cunoașteți totuși pe cineva nou. În primul rând eu văd vindecare la nivel interior, ceea ce este probabil cel mai important lucru, pentru că dacă voi nu sunteți vindecați, nici o nouă relație nu se poate manifesta care să fie în armonie, da? O relație fericită. Haideți să vedem. Interesant. Văd aici, este posibil să fie energia. Deci vă voi da și acest mesaj. Deși pentru voi văd toată această schimbare, toată această vindecare, da, după ce veți încheia relația, este posibil aici ca fosta persoană cu care ați fost să mai încerce să jongleze în continuare între voi și alte lucruri. Aici poate fi nu neapărat o altă persoană. Am văzut și 3 de cupe la capătul setului de cărți. Poate fi o altă persoană sau pot fi din nou banii pentru această persoană. Această persoană poate să încerce fosta persoană, da? Care este, am văzut aici în energia regelui de spade, da? Aveți de a face cu o persoană în continuare destul de non-emoțională, destul de mentală, destul de detașată, care pare ca un rege de spade, da? Pare foarte înțeleaptă, pare foarte rațională, dar de fapt această persoană jonglează aici și ba chiar nu mai reușește să jongleze foarte bine între diverse priorități din viața sa, posibil chiar între voi și o altă persoană, dar nu neapărat. Aici poate fi interesul său pentru lucrurile materiale și relația cu voi, da? Pot fi aceste două pentacule pe care le jonglează aici, dar este o persoană care nu reușește să ia totuși, deși are regele de spade ca și energie, nu reușește să ia aici o decizie eficientă, să-și prioritizeze, să aleagă, da, între cele două opțiuni. Și aici avem 8 de cupe invers. Vedem că dacă această persoană rămâne în acest stadiu de indecizie, dar încearcă cu regele de spade, poate că mai încearcă totuși să vină în direcția voastră, încearcă să comunice, să pară că vrea să aveți o discuție foarte serioasă, matură, să puneți lucrurile la rece. Poate că vrea să pară așa în fața ta, dar această persoană mare grijă pentru că nu este, pentru că ea în continuare aici nici nu mai știe cum să-și aranjeze lucrurile, da? Ca să poată să împace și capra și varza, să spun așa. Aveți grijă ca acest lucru să nu vă țină pe voi blocați, pentru că în 8 de cupe eu vreau să plec, vreau să mă îndepărtez de acea situație, sunt pe drum, da, să las în urmă aceste cupe care sunt goale, dar în poziție inversă ceva mă ține, totuși sunt prins. Am văzut, da, și am văzut și 6 de spade invers, am văzut acum și 8 de cupe invers. Mare grijă la cumva văd că există pericolul pentru voi ca încă să rămâneți prinși în această relație, încă indecizia acestei persoane și faptul că ea jonglează și într-o parte și în alta, poate promisiunea că vă va prioritiza și veți ajunge pe primul loc în viața sa și
va lăsa obsesia pentru material deoparte și vă va pune pe primul loc și așa mai departe. Poate această persoană încearcă să discute cu voi și să pară matură, serioasă, da, să vă promită niște lucruri, dar și acest lucru vă ține pe voi pe loc și vă ține blocați din a pleca din situație. Dar eu totuși aici această persoană nu o văd. O să mai scot doar o carte. Vreau să văd această persoană își poate reveni, relația dintre voi fosta relație se mai poate îmbunătăți sau tu trebuie să te îndrepți spre vindecarea ta aici. Nu, eu nu văd. Văd în continuare o persoană, a venit regina. Regina de monede invers. Nu, eu văd în continuare o persoană materialistă, o persoană care nu reușește să-și echilibreze dorința excesivă și să-și tempereze dorința excesivă pentru partea asta materială. Tot timpul simt că aici, că această persoană mereu va pune banii deasupra relației, deasupra ta. Și mai mult decât atât, dacă rămâi în această relație, tu riști să ajungi în energia reginei de monede invers, care nu prea se mai îngrijește de ea însăși, de nevoile sale, pentru că ea tot timpul dă, ea tot timpul este acolo. Poate această persoană se așteaptă de la tine să fie acel gen de, nu știu, dacă persoana este de sex masculin și tu ești femeie, se așteaptă să fii mereu acea persoană acolo care îngrijește, se ocupă de casă, se ocupă de nevoile sale, ca ea să nu-și bată capul, ea să se poată focusa pe partea asta practică, pe a face bani, pe ceea ce contează pentru ea, obsesiile sale, da? Nu văd, sincer îți spun că eu nu văd această persoană să iasă din această energie, iar tu, pe tine, dacă rămâi în această relație, nu te văd foarte bine alături de această persoană, pentru că nu am deloc niciun fel de... Nu am cupe aici, nu am... La această persoană, când ne-am uitat la energia ei, am văzut numai monezi, numai pentacule, da? Deci, persoana asta într-o relație nu este vorba. Bineînțeles că și banii sunt importanți, dar în primul rând această persoană nu are ce să-ți ofere din punct de vedere emoțional, da? Poate doar din punct de vedere practic, dar până la urmă acesta nu ar trebui să fie motivul principal pentru care să fim într-o relație pe planul sentimental, da? Pentru că vom avea foarte mult de pierdut și din punct de vedere al spiritului, al interiorului nostru, da? Nu ne mai regăsim, nu mai știm cine suntem într-o astfel de relație. Bun, dragii mei, aceasta a fost etalarea. Sper că v-a ajutat sau că ați rezonat cu aceste mesaje. Eu voi încerca acum să fac etalările și celelalte două pentru parte de carieră și pentru starea voastră pe interior în 2026, dar nu știu exact când vor fi gata și acelea. Voi vedea cum îmi voi organiza timpul. Dacă v-a plăcut această etalare, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canal și să vă activați clopoțelul dacă nu ați făcut-o deja, să lăsați un like sau poate un comentariu și, dragii mei, vă doresc sărbători binecuvântate, vă doresc dragoste, pace, liniște, creștere, tot ce vă doriți voi în această perioadă și pentru noul an și noi să ne revedem cu bine la următoarea citire. Aveți grijă de voi, vă doresc lumină!